aia, pe aici, după aici. Dar nu vă mai certați, mă. Fă așa și în făcăraș, te rugăm. Fă, te rugăm, fă așa tot în făcăraș. Bă, ungurii azi vine de noi. Pe Vâlcel cum a fost? Știi cum e facea? Dacă nu-ți rupe coloana sau gâtul, stai așa vreo 10 minute și te sufoci. Faci așa. Bă, am văzut că era nașpa. Mulțumesc de lecție, știam! Zis după aceea să grăbească ritmul, că e nașpa, că suntem în zona nașpa, deci am văzut că e nașpa. Pe unde trebuia să o iau, mă? Au luat aia, dacă nu s-a rupt la aia... Da! Pe Vâlcel a fost bine? Și că las-o așa! Ăsta e Vâlcelul Andrei, ăsta e. Drumul știu te mai bun. Ce trebuia, mă? Trebuia să o iau pe mai jos sau ce? Da, acum da, dacă nu s-a rupt pe aia... Păi, așa am zis eu, s-a rupt chiar să... Păi da, ei n-au luat-o pe aici, au luat-o pe acolo. Nu mă, nu era Vâlcel, era vorba de traversare. Nu mă, că ați făcut-o... Da, știu, deci am tăiat unele... Face că vine acolo și face... Asta aici! Da, Bacea s-a așteptat să vină de sus, nu să plece de sub noi. Ce zici, Bacea? Acum e vesel. Cornișa acolo, nu e mică, cornișa mică. Da, mie mi-era frică de corniș. Ia, hai să ținem dreapta. Nu era nicio cornișă, ținem dreapta. Era una mică. Ungurii au și pe aici, cu stânga, da. La așa o mică. Aici au și ungurii. Trebuie să se cace furnicarul. Acolo și-a găsit. Uite mă, vezi muchia pietre. Ce zice că asta e muchia pietrelor în pui mei, uite mă, vezi. Altă muchie nu mai există. Să termin crească. Am văzut pe Lolec, pe acolo jos. Că erau. Unde erau? Erau jos de tot de căldare. Căldare, Veneau pe drumul despre Bucura. Am avut morcova aici la urcare. Era cam mare după ala. Mi-am like să meargă așa pe apăsat. Mai... Oricum, a fost penal. Da. Coborârea a fost lejeră. A fost Bogna în trecut. Ce coborâre, mai a fost coborâre? Bă, am trecut, era Bognă, mă, Bognă era. Oricum, Bacea, să ține și voi minte, că nu se face așa niciodată. Știi, mă, i-a zis lui Bacea să mergem mai repede, că poate să ne rupă. I-a zis și că i-a și zis, hai bă, mișcă, mișcați mai repede. Lasă-mă, nu asta e problema. Păi, și cum vrei să o scopăm la urmă? Până fundul văi? Cred că așa ar fi. Dar nu era zăpadă multă. Era, se putea duce, nu-i vorba asta. Noroc că a fost, a bătut, era nord-nord. Eu mi-am făcut cruce înainte. Da, exact. Știi cum e, Bacea? Ori îți dupe coloana, ori îți dupe gâtul și ai murit, asta e perfect. Dar altfel stai vreo 10-15 minute și te sufoci. E piatra caiului! Ia să de unde este, mă? Ha? De căldare, unde este? Vezi că e o stâncă acolo. Trebuie să-l așteptăm și pe unde asta, nu mai poate. Ce-a pățit? Eu știam că ăștia o tăurai unguri, dar ce Da, mă, recunoaștem, el știa, dar n-a putut să ne zic. nu, dar stai să grăbim pasul ca să treci în zona dubioasă. Dar eu m-am oprit numai acolo unde erau pietre safe. No comment. E că, mă rog, adevărul e că pietrele aia nu plecau, da? Ulcerul ăsta era înclinat, dar altă variantă nu era. Mă era pe aici, dar nu știu cum era. Hârcioc, o declarație? De avere, de ce? Ciumecești. Măcar ce bine, acea steak. Ce putem să zicem? Bacea are noroc. Ce bă, eu am fost în față. Nu, Dumnezeu e mare. Așa zic Despre mine eu. să știe de obicei că am noroc. Nu zice de prea multe A ori. băgat mâna în căcat când era mic. Nu știu, întreabă cu vișească. Asta mască, față. Stai că vine. Și că muie, mă. Acolo să fie Adina? Da. Păi sunt urmă, de. Cine s-a dus încolo, mă, i-a luat-o? O să pun aia mică, mi-am ieșit pe aici, aici am dreapta, știam sigur pasajul ăsta. Am văzut unde era căsutea în dreapta, așa, la jumătatea pasajului, la jumătatea vârțului, acolo trebuia să o odihnești. Era știam că acum am auzit eu. Dar ceva să poată m-a înghețat să vreau Andrei. Și unde ai coborât care faci 400 de metri? Acolo, mă!
Ai măsurat de sus în jos, erau câți metri erau? Foarte curios. Așa oblic, cât erau? Faci tu treaba asta. Păi așa trebuie să cobor și acum. Dar era bognă, bă, am trăgea bognă acolo, era bognă. am Acum am mers cu fața la vale. Nu știu, acum cobor super repede, atunci era bognă, să trepă Iulian. Când făcea, bătea pitoane acolo, coborâre. Ea n-avea colțașii. Florica. De ce sunt două? Nu știu acolo și Nu știu, că au luat-o unguri împrăștiat. Nu, să așa. Păi mai nădesc mă așa. Ăștia au mâncat căcat când erau mici. Ăștia doi, da, ăștia clar. Dar mai e și Baicea, Baicea mici nu e, și Baicea. Mare mă, la primul am mâncat căcat cu polonicul, bă. Deci nu... Bă, bune, când am văzut cum Cred că erau 100 de locuri unde puteau să cadă. n-aveau nicio treabă oameni. Bă, stai, mi-a călcat pe ăla, pe ăla nou. Da, vezi că ai luat. L-așteptăm pe Leonida. Uite-l acolo, e în cornișă, pozează. Bă, nu sta apucă așa, că pică cu tine. Dar am ajuns repede, mă. Mă, s-au făcut 20 de minute și Dacă am tăiat fețele. A tăiat așa, știu, câteva nivele. Mamă, a fost o frică. nu doamne. Și voi ați vezi și unul lângă altul. Da. Da, eu l-am zis să să mai pună distanță, dar veneau am grămadă mers la acolo. distanță. Băi, Bacea, că tu mai știi. Le mai ai și pui întrebări multe. Bacea, Don't do this out. când se face o traversare asta, se merge la distanță foarte mare unul de altul. Și cu coarde. Aia e clar că e în altă lume. Da, nu, acum e vesel, n-are. E... Bă, deci în Făgăraș și altă mâncare de pește. Nu, e mă, peste tot e aceeași mâncare, nu mă mai... Au murit unii și în ala, în... Baiului. Poți să Nu, vadă. Baiul, nu știu ce, i-a luat pe doi avalanșa, nu știu ce, Ardului. prin munții. Leo! Hai că poți! Cum a fost porțiunea finală? Epuizantă. Nu, trebuie să o dau obligatoriu. Funicare, bagă-te mai aici. Hai ca să faci drept aici, hai. Partea finală, hai să faci, hai. Că ungurii au și pe aici. Mai știu că ăsta face așa. Ai urcat-o primul, Bacea a doua? Nu cred. Carpați al tău. S-a speriat? Nu, asta... Carpați era... Pe aici am mai fost, știu, e bine, nicio problemă. Știu drumul. Și n-a fost ei. Mă rog. Era mole. Adina? Ne scoatem colțari? Nu! Cu că mi-a lene. Până în potecă. Da, până în potecă. Ce a fost maiuri? N-am luat-o noi, ungurii au făcut fauna traversă. Bine, unguri, așa e. Vreau să mai să pun și în alte Ăla lucruri. Vansiu, Uite-l pe la sora, toate omul de pește. primul ungur a mâncat căcat cu polonicul când eram mic. Ăla avea de-alea de zăpadă, rachete. Aveau amândoi mă rachete, dar dă-i în spate. Mama n-a fost, nu știu, până la urmă am ascultat destul de mult. Dacă fac de aici, mă vedea Eugen din peretele bucuratori. Depinde în care peretă mai fi. Da, eu... Mâine îi zicea să se ducă în colț. Eu zic că e peretele ca bani acum. Să vă scoateți colțarii că e zăpadă moale și vă puteți împiedica. Da. Nu, e leniu. Băi, da, aia 400 de metri, aia ai văzut unde a coborât Carpația în trecut? Da, asta erau mă 400 de metri 400 de metri. Băi, Leonidas, ai văzut? Eu zic că a fost mai mult. 530, cred. Băi, ai măsurat tu ca să fie mai puțin? Tu cât zici că e așa? 200 cât zici că erau? 1 kilometru? Deci anul trecut a fost numărat de unde? Anul trecut, din șa până jos, în căldărie. Oblicul ăla așa. Bag picioarele în voi că mă face să-mi scot colțarii. Anul trecut a fost bognă, bognă era. Nu-i scot, mă. Păi nu-i scot. Acum a fost de gereamă, coborât în fața la vale. Am